Salutare, bine ați venit, bine ați dat play. Eu sunt Sofia Crainic. Azi am lângă mine pe cineva care literally se transformă în altă persoană la job. Și nu e vorba de o magie, e vorba de o actriță. O am aici pe Diana, actriță la Teatrul Național din Cluj, care a acceptat să ne spună tot și când zic tot, mă refer la tot, de la cum e prima zi de repetiții până la ce se întâmplă în culise când se stinge lumina. Diana, bine ai venit! Mulțumesc, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație. Înainte să intrăm în subiect, am o întrebare de warm-up. Dacă viața ta ar fi o piesă de teatru, ce gen ar fi? Tragedie, comedie, absurd, muzical? Uhu! Păi, cred că viața mea e destul de așa, de toate. Deci, cumva, fiecare gen teatral încape în viața mea, dar aș alege mai degrabă absurd, pentru că acolo încap mai multe. E o paletă mult mai largă de percepții, de stări, deci da. Am înțeles. Musical la duș, tragedie, dacă mi se îmbolnăvește pisica și așa mai departe. Deci, Da, da, da. Am înțeles. Cum te-ai decis să te duci pe zona asta de teatru? uh, prin liceu m-a bușit gândul să dau la teatru, am făcut canto clasic în liceu și între timp am avut ocazia să joc pe scena teatrului și să mai văd câteva spectacole și m-am simțit mult mai binevenită, să zic, pe scena teatrului decât pe scena operei, Mm. cumva. A Uh, fost așa o chemare, să zic. a fost un moment așa instant, un moment de click sau a fost așa o chestie care din totdeauna a fost, ai Mai avut în sincer, tine? da, cred că a fost un declic mai degrabă, pentru că atunci, chiar pe scenă, am trăit niște lucruri și care m-au făcut să mă simt împlinită cumva. Dar bine, de mică cumva îmi plăcea mai degrabă să mă joc cu persoanele, adică mai degrabă decât cu păpușile sau așa, ori ne dădeam roluri, ori făceam tot felul vânzătoare sau soră, verișoară sau excursii, ceva de genul. Imaginam locuri, spații, oameni și așa mai departe. Mhm. Familia, cum a reacționat când a auzit că asta ai vrea să faci cu viața ta? Uh, Nu prea am avut multe de zis pentru că am fost cumva de mică super diferită față de ai mei și oaia Mhm. neagră a familiei, să zicem așa, nu neapărat în sens negativ sau ceva, dar pur și simplu neînțeleasă, așa că nu prea au avut foarte multe de zis că și nici cu domeniul nu au avut legătură. Noi fiind de la țară nu am avut deschidere, așa că au zis ok, faci cum crezi. Asta a Am, fost norocul cumva. am înțeles, deci nu a fost ceva dramă în sensul în care voiau să te duci, aveau așteptări să mergi la medicină sau ceva, nu știu, drept, chestii din Nu, astea. nu s-a pus problema. Au dorit ai mei să fac școala și să fac o facultate. Asta e singura chestie pe care să zic că și-ar fi dorit-o de la mine. Mhm, am înțeles. Mai ții minte ce ai jucat prima dată pe o scenă adevărată, primul rol? Primul rol a fost atunci chiar în liceu. Am jucat în My Fair Lady. A fost o producție de musical în regia lui Alice Barb și acolo am avut mai multe roluri. Mhm, Da, am și de înțeles. cameristă și deci cam aia a fost prima apariție pe scenă, înainte să devin oficial actriță cu acte cumva. Mhm. Și acum, dacă ai putea alege orice rol din lume, ce crezi că ai prefera să joci? Sincer, n-am preferințe, adică sunt foarte lejeră cu ce primesc și chiar aștept orice vine, simt că e pentru mine, adică nu am așa o dorință. Îmi doresc să joc roluri de forță, asta e ceva ce pot să zic că îmi place să Mm, fac, roluri de forță, roluri de femei puternice și roluri de compoziție, îmi plac foarte mult rolurile de compoziție, deci pot să zic așa la general, particular nu am neapărat o preferință. ok, ok. Um, și acum aș vrea să te întreb despre ce se întâmplă mai exact behind the scenes, că noi ca public vedem numai produsul final, Mhm. luminile, costumele, aplauzele, dar de fapt ce se întâmplă în spatele cortinei, să spun așa. Oh, De exemplu, o zi normală de repetiții, pur și simplu. păi
E foarte, foarte multă pregătire, adică produsul pe care îl văd oamenii e vârful icebergului, cum se spune, Mm. de desubt e foarte multă muncă, adică sunt program de repetiții, e în doi timp la noi, se muncește destul de intens, lucrul continuă și în afara repetițiilor de la teatru, adică e și o muncă interioară. Mm. Uh, uh, încălzire fizică, încălzire vocală, învățarea textului, procesul de a înțelege ce vrea regizorul ăla de la, de la Da, viața da. ta și de la tine. E un proces și fizic, și psihic, și spiritual, dacă vrei, destul de intens. Și Mm. cumva nu e, cumva fiecare zi are așa un parcurs fix cu program de repetiții, dar e diferit. Adică chiar e diferit. În fiecare zi poate să pară o surpriză. Trebuie să fii tot timpul pregătit să improvizezi, Da, da, da. să fii în procesul creator, să te implici și așa mai departe, să descoperi, practic. Mm. Muncă de creație. Ce să mai... Sunt momente în care poate ți-ai dori ca spectatorii să vadă și efortul, nu neapărat să vadă ce se întâmplă în spatele cortinelor, dar să știe efortul care se depune pentru o piesă de teatru. Uh, Păi, probabil ei și-ar dori, că cumva e și greu de explicat. Unii sunt mai curioși, alții nu. Adică mi-ar plăcea să se spargă ideea asta clișeică că da, ce faceți? Că mergeți și vă distrați acolo și râdeți și faceți comedii și... Mhm. Dar da, mi-ar plăcea să se țină cont și de muncă. Bine, sunt oameni care, bineînțeles, sunt pasionați și interesează și cu siguranță se gândesc la asta, dar da, poate ar fi apreciat de mai mulți oameni, să spun așa, dacă ar ști oamenii, o mai mare parte din oameni, dacă ar ști ce implică cumva. Da, în sensul ăsta întrebam, că poate lor li se pare, cum ai spus și tu, că numai se râde, se așa, nu, poate nu e mare lucru, când de fapt nu e așa. Uh, Da, nu e așa și până la urmă să, asta e meseria noastră, suntem oglinda societății și atingem tot felul de puncte dintr-un om, de Mm. stări și așa mai departe. Și da, e vorba despre ei până la urmă și despre procesul lor de devenire, că până la urmă așa cum devine și creăm noi un personaj pe scenă, cam așa devine și omul, doar că într-o perioadă mai extinsă de timp. La ei sunt ani, la noi trebuie să condensăm totul în câteva repetiții, deci cred că ar fi fascinant și pentru ei. Mm. Da, da, da. Sper că ți-am răspuns. Am vrut să te întreb de relația cu regizorul, nu neapărat cu regizorul, dar în general relația ta cu oamenii cu care lucrezi. Dacă este un vibe warm, să zic așa. Mhm. Aici aș Da. zice de relația cu regizorul, dar nu vreau să te întreb neapărat de regizor, dar așa în general cu oamenii de acolo. Mhm. Ca mediu, păi, la Teatrul Național e un mediu foarte fain, adică chiar mă simt cumva privilegiată că am parte de niște colegi foarte faini și relația cu regizorul depinde foarte mult de chimie, de limbajul fiecărui regizor. Mhm. Că fiecare regizor are câte un limbaj și trebuie, durează puțin până te prinzi de vibe-ul lui și de cum comunică el. Unii sunt poate mai duri, alții mai sălbatici, alții mai fermi, mai dictatori, de tot felul, alții mai lejeri și atunci trebuie să ai și capacitatea asta de adaptare la fiecare și eu mă consider un om care se adaptează destul de ușor la orice tip de... Am avut o felul de experiențe din care am învățat cumva cum să abordez. Sunt liniștită de fel și destul de, cum am zis, mă mulez destul de ușor. Mhm. Cred. Până acum, cel puțin, Doamne ajută să fie tot așa. Da, da, Și da. noi între noi suntem destul de ok, adică ne susținem și nu există, cumva pe vremuri erau mai multe uh, conflicte din povești, din ce am auzit, dar sincer, mediul nostru e destul de sănătos de lucru. Ce tare. Da, într-adevăr, chiar de-aia zic că mă simt privilegiată cumva că, da, avem o echipă bună. Mhm.
Foarte fain. Acum o să schimb un pic subiectul. Scuze că întreb despre asta, dacă nu vrei să răspunzi, dar aici zice că care este cel mai epic fail pe care l-ai avut pe scenă? Asta însemnând replică uitată, nu știu, ai căzut, partener care a improvizat altfel replicile sau ceva. Uh, Epic fail. Din fericire, mie nu mi s-a întâmplat, n-aș zice chiar un epic fail, dar pot să zic ceva, dar fără să dau nume, dar a fost foarte amuzant o legătură din asta de replici în care un coleg trebuia să zică din greșeală am spart două vitrine și a zis din greșeală am spart două virgine. Chiar așa au zis? Da, da, pur Vai. și simplu așa i-a ieșit, pentru că nu. Se întâmplă, se poate întâmpla, Doamne ferește, dar se poate întâmpla ca creierul să facă un scurt circuit Da, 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 da. și da, se poate întâmpla. Și personal am avut un moment în care, tot într-un musical, în o scrisoare pierdută, spectacolul lui Adam Milea s-a întâmplat să se strice un instrument și a trebuit să se oprească un pic spectacolul și se repare problema pentru că nu se putea continua. Și cumva, cu tot publicul în sală, e un challenge și pare așa, adică sunt secunde în care tu ești un personaj și trebuie să-ți Mm. păstrezi personajul în fața publicului și sunt așa niște secunde care se dilată efectiv, par minute în care tu trebuie să susții și se simte un pic ca și cum ești în curgol în fața oamenilor. Deci e Și un asta, sentiment. când au spus că sparg două Virgine, au spus la un spectacol sau la repetiții? Nu, cred că a fost în spectacol La treaba asta, serios? dar da, da, dar nu știu cine o sesizat sau cine nu, asta n-am stat să povestesc după aia, dar oricum a fost foarte funny și s-a reacționat ok, adică nu a fost funny, că e funny, nu. Da, da, da. Da. Um, și acum că tot te-am întrebat de relațiile cu oamenii cu care lucrezi, am vrut să știu Uh-huh. cum, dacă se formează cupluri în teatru, fiind dat fiindcă stați atât de mult timp împreună, nu neapărat cu tine și cineva, dar așa, dacă ai auzit sau dacă știi sau... Um, da, păi se poate întâmpla, sigur, pentru că avem o anumită intensitate la care lucrăm și de multe ori depinde și de roluri, dar e tot așa nivelul de cât vrei să spargi, nivelul de profesionalism, cât te lași, Mm, cât te și lași. Dar da, s-a întâmplat și chiar s-au întâmplat să fie relații frumoase, adică sunt cazuri fericite, știi? serios? Dar da, sunt și cazuri fericite, sigur, de cuplu care pe mine eu îi apreciez foarte tare, că mi se pare foarte frumos, știi? Mhm. Da, depinde de om, că acum nu, și să stai non-stop cu persoana așa acasă și la locul de muncă, unora nu le convine neapărat, Da, da, știi? da. Da. Poate să fie dificil pentru unii. Dar da, se poate întâmpla pentru că lucrăm cu instrumentele astea fine, cu inimioara, cu sufletelul, cu... Deci da, Am înțeles. nu-i de condamnat, ce să zic. Da, da, da. Dar, da, înțeleg. Plus Uh, că, dacă îmi permit să spun și asta, ca viața de actor, adică mm, avem o viață aparte, așa, și un program aparte, adică mhm. ai nevoie de un om care să te înțeleagă. Și Da, cel mai bine te poate înțelege un om care lucrează în domeniu, știi? da, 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 Că e greu înțeleg. de înțeles pe anumite chestii pe care le faci pe acasă, cum te manifesti, cum repeți, cum. Deci, da. Ce întrebare drăguță, uite. Acum am desfăcut și eu mai mult Da. ideea. Nu, dat fiindcă stați, și cum ai spus și tu, și programul și așa, plus că vă și puteți înțelege unii pe alții, mă gândesc că și chimia pe scenă este Da, e importantă diferită. chimia pe scenă. Da, e importantă și chimia pe scenă. Nu tot timpul se întâmplă, ar fi ideal să fie cu orice partener de fiecare dată, dar și dacă nu e, facem, știi? Da, da, da. Știi cum e? Asta înseamnă profesionalism, până la urmă.
Mhm. Trebuie să pară există acolo chimie. Acum, dacă ai putea să-mi spui un lucru pe care publicul nu l-ar ghici niciodată despre lumea teatrului, ceva ce ar surprinde pe oricine, dacă Uh, știi. Sincer, nu vine nimic în minte ce ar putea să... Cred că totul ar putea să surprindă, că e o Mhm. lume fascinantă. Pentru cei interesați, bineînțeles, poate să fie. Dar pot să zic o chestie, că e o teorie pe care unii o aplică, chiar cu credință, uh, înainte de spectacol. E o chestie pe care spectatorii chiar nu o știu. Înainte de spectacol, cu o seară, cu 2 seeri înainte, e recomandat să nu faci sex. Serios? De exemplu, da, pentru că energia sexuală cumva vine din acea sursă cu energia creativă și cu energia vitală și creatoare și atunci și chiar știu persoane care cred cu tărie în teoria asta și chiar au experimentat pe pielea lor și au zis că nu o să mai facă sex înainte de spectacol pentru că nu se mai simt vital, nu mai simt că au energia aia creativă și Mhm. de prezență care e necesară. Deci e o teorie, dar care pentru unii funcționează. Am înțeles. Dar stai cu o zi înainte sau înainte de spectacol? Înainte de spectacol, cum am venit cu o seară Ah, ok. înainte, ziua Da, da, da. respectivă, știi, un fel de, ok, mâine am spectacol, să mă focusez, să sunt Mhm, concentrat pe mhm. chestia asta, deci s-au Da, mi se pare că concentrat. într-un fel make sense. Probabil la unii ar funcționa și la unii nu. Da, exact, depinde cum ești cu energiile, cu tot felul de subtilități. Da. Uh, Acum, dacă ai putea, fără să-mi dai un nume evident, care este, care este cea mai ciudată cerere pe care ai primit-o de la un regizor? Wow, actually mi s-a întâmplat foarte recent. Aia mă spart, a fost foarte drăguță, ciudată, în sensul că nu știi exact cum să o faci. Adică Mhm. am cerut să joc inefabilul. Așa. Deci s-a uitat la mine și a zis, vreau să fii așa, să ai o privire inefabilă, vreau să te comporți așa, ca și cum, în inefabil. Mhm. Și bineînțeles că m-am uitat așa, zic, ok, inefabil. Am zis ok și am încercat să fiu inefabilă, dar Mhm. foarte tricky. Adică, practic, nu a fost nimic concret. Și se întâmplă așa destul de des să zic așa ceva și practic să nu înțelegi exact la ce se referă și atunci... Mm. De obicei, când nu, dacă se întâmplă să nu înțelegi, întrebi și ți se Ah, ok, spune cu ok. alte cuvinte. Dar asta a fost atâta de mindfuck că mi s-a zis că Mhm. nici nu, adică ce altceva pot să cer, că e clar cumva că vrea ceva din afara lumii astea, ceva. Adică nu era nimic concret, dar de obicei se întreabă, puteți repeta sau Ah, spuneți-mi ok, ok. altfel. Ok, ok, am înțeles. Da, și apropo legat de chimie, știi, și de relația cu regizorul, depinde. Unii sunt mai abstracți, într-adevăr, alții sunt mai concreți. Dar cam Da. asta îmi vine în minte acum. Mi se pare foarte bună, sincer. Sincer. Da, a fost Uh, o... a existat vreun rol care să te... Un personaj pe care l-ai jucat, cum să zic, care, nu știu, te-a afectat emoțional, nu puteai să ieși din el, te-a marcat așa emoțional, să zic, nu neapărat marcat emoțional, dar să zic că te-ai gândit, ți-a rămas așa în minte. Mm, Cam fiecare rol lasă ceva în mine, sincer, și simt că cresc foarte mult odată cu fiecare rol pe care îl fac, pentru că, practic, descoper chestii și despre el, dar și despre personaj, dar în același timp descoper și în mine multe lucruri Mm. de valoroase. Da, ultimul personaj pe care l-am jucat, de exemplu, în Sonia ridică mâna, după romanul Laviniei Braniște, făcut de Mureșan, Răzvan Mureșan. Ăla a fost un rol care mi-a stat destul de mult timp în mine, gen, mă rog, în timpul repetițiilor.
foarte adânc, adică și noaptea mă trezeam și aveam ahauri, Mhm. știi? Da, da, Deci da. momentul în care simțeam că deja și subconștientul meu lucrează, apropo de munca aia și în afara scenei, adică subconștientul lucra pentru personaj, pentru ce aveam de făcut și mă trezeam, sincer, m-am și panicat la un moment dat, că am zis, băi, pui mei, zic, nu sunt Sonia, come on, mai ales că e depresivă și anxioasă și are foarte multe probleme, fata, Ai, foarte faină, dar știi, și a trebuit să ajung în zona aia și a fost destul de intensă experiența. da, da, da. Dar foarte frumoasă, de altfel, deci foarte frumoasă. Sonia chiar e un personaj foarte profund și foarte complex, deși acum fac și un pic de reclamă. Nu, nu, foarte bine. Da, da, complex și tocmai că Sonia nu e o eroină în sensul clasic al cuvântului, cum e Ofelia, știi, sau cum e Lady Macbeth, Richard, știi, sau așa mai departe. E un personaj simplu care, ca orice om simplu pe care îl vezi pe stradă și te gândești că, Doamne, ești șters sau eu știu cum mai judecă oamenii sau după standardele lor. Nu, e un Mm, om simplu, dar care are un univers enorm de mare și bogat și frumos în el, știi? da, da, da. Și atunci simți că ai Da. învățat ceva într-un fel, jucând-o pe ea? Adică, Da, cu siguranță am învățat multe, mai ales complexitatea asta din lucrurile simple și din gesturi mici care pot semnifica foarte mult, știi, și care cântăresc foarte mult. Și să asculți, că e important să asculți omul din fața ta, mm, știi, indiferent de cine e sau de ce părere îți faci tu la prima vedere despre el, nu poate să ascundă multe surprize omul ăla, știi? da, da, da. Da, da, înțeleg ce spui. Da. Mi se Și mi pare se pare interesant. da, și uman, așa. Crezi că ai putea să, nu știu, personajul ăsta fiind unul cu anxietate și așa mai departe, crezi că te-ar ajuta pe tine, poate, să empatizezi mai bine cu persoanele care sunt așa în viața reală? Da, Da? într-adevăr. Pe mine, da, și pe mine personal, bine, eu sunt un om oricum foarte empatic, probabil de asta mi-a și dat rolul, adică cumva ne-am Mm, potrivit sau mă consider un om destul de empatic. Și da, e o zonă care, sincer, multă lume fuge de zonele astea de anxietate, de stările astea proaste, știi, de umbrele noastre. Dar acolo se ascund, de fapt, foarte multe comori. Și atunci, dacă stai și asculți cu adevărat oamenii ăștia, poți să-ți dai seama că, de fapt, nici nu e așa o mare problemă, mai mult mintea noastră ne pune piedici decât în sine starea respectivă, nu știu cum să zic. da, da, da. Adică e normal să avem perioade și stări care predomină, mai ales în lumea asta în care trăim, unde e tot un haos. Mm, Nu e ca și cum există vreun om, adică cel puțin eu nu cred într-un om, nu-l cred pe omul care zice că el n-are nimic și că el e normal la mhm, cap. Sincer, nu cred. Și mă sperie foarte mult certitudinea asta, pentru că e o lume destul de raf și da, sunt stările astea care mai vin, dar pe care trebuie să le mai lăsăm să și plece și în același mm. timp să învățăm din ele. Pentru că Da, da. avem de învățat. Da. Dat fiindcă că voi practic trăiți alte vieți pe scenă, cum separi personajul de tine? Sau sunt momente în care nu îl separi și asta este ok? Asta e un proces foarte tricky. Într-adevăr, că sunt alte vieți și trebuie separate. Adică e un job, până la urmă, un job, e o meserie, nu job, nu vreau să zic job, că job Mhm. chiar nu e. E o meserie care implică un meșteșug. Și cu asta ne ocupăm, adică asta și învățăm, să trăim viețile astea, să putem face separarea asta tocmai ca să ne păstrăm sănătoși la cap cât de cât. Da, da, da. Bineînțeles că cu unele personaje, cum am zis, adică empatizez mai mult decât cu altele și se și întrepătrund lumile de multe ori.
și descoperi că, da, și în tine poate exista ură sau gelozie sau, da, poate exista și atunci accesezi laturile astea din tine ca să poți să descoperi, să creezi personajul respectiv. Mhm. Dar e bine să ajungi acasă și să îți pui personajul în cuier Da, și să revii la ce știi că ești. da. Deci asta ține de profesionalism până la urmă. E o Uh, meserie trebuie cultivată și hrănită așa cum trebuie, sănătos. da, da, da. Acum, scuză-mă că tot sar așa de la un subiect la altul, dar Eh, am vrut să te întreb care este cel mai bun sfat pe care l-ai primit de la un coleg sau mentor, ceva ce ți-a schimbat așa perspectiva, dacă este, dacă ai ceva. um, uh, nu știu neapărat dacă a schimbat perspectiva, că cu siguranță asta s-a întâmplat de-a lungul vremii, că Mm, am felul de oameni și colegi pe care îi apreciez și am avut o felul de întâlniri frumoase. Dar personal, eu sunt o fire foarte perfecționistă într-un fel. Adică îmi place să fac lucrurile cât de bine se poate și am tendința să mă biciuiesc foarte tare dacă nu iese așa cum cred eu sau mi s-ar fi părut că ar fi putut fi. mhm. Și un sfat bun a venit de la o colegă care mi-a zis nu te mai biciui, Ah, ok. nu te mai pedepsi, relax. Adică e combinația asta dintre relaxare și tensiune merg mână în mână și cumva asta că nu te mai biciui m-a făcut să-mi dau seama de chestia asta. Că așa funcționează și că până la urmă creația e perfectă așa cum e și cum e. E Da, bine da. să fii cât ești câteodată și puțin mai mult, dar asta nu înseamnă că trebuie să te dai capul de pereți că nu ți iese ceva. Pentru Mhm, că nu iese în puii mei, o să iasă sau o să iasă altceva și poate chiar e mai bine decât cum te-ai gândit tu. mhm. Nu te mai biciui, adică don't be so hard on yourself, cumva. Da, în sensul ăsta, clar. Am înțeles, am înțeles. Din dorința de a fi bun sau a fi foarte bun sau a ști, bineînțeles, dar da. Da, da, mi se pare foarte, mi se pare normal, sincer, mi se pare corect ce spui. Da, și sincer e chiar un sfat care merită împărtășit și luat de oricine, în orice domeniu. Adică mai ales cei care chiar se duc acasă și plâng în pernă de cum s-au întâmplat lucrurile la muncă sau la școală sau la... Nu, până la urmă ai fost tot ce ai putut tu să fii în ziua aia, o să fie și mai bine, o să fie și mai rău, pur și simplu. E foarte importantă igiena asta mentală în viața fiecărui om și chiar mi se pare un sfat bun. Mhm. Ok, mulțumesc mult. Și ca ultimă întrebare aș vrea să te întreb pentru cei care ascultă și n-au fost niciodată la teatru sau poate nu, pur și simplu nu au fost niciodată, cumva, ce le-ai spune, cum ai convinge pe cineva să vină, să aibă experiența asta de teatru? Uh, uh, nu știu cum aș convinge, că până la urmă fiecare dacă vrea să primească, primește, dacă nu, nu. Da, da, Dar da. asta e vorba că e vorba despre ei în primul rând și despre lumea înconjurătoare și de multe ori teatru pune oglinda aia la care cu niște lucruri pe care le-ai gândit sau le-ai intuit, dar nu le-ai văzut sau nu le-ai simțit și atunci la teatru poți să vezi în plen niște lucruri, să descoperi niște lucruri și despre tine, în primul rând, și despre ce se întâmplă în lume, care să-ți confirme sau chiar să-ți îmbogățească lumea. Mhm, Și atunci, da, e o metodă foarte bună și de cunoaștere și de autocunoaștere, să mhm. zic. Deci poate fi folosit ca pe o metodă egoistă, deci not just, cum se zice,
fun. It's not just fun. E și Mhm. fun, dar e și mai mult de atât. Da, da, da. Păi îți mulțumesc foarte mult. Chiar îți mulțumesc foarte mult că ai vrut să participi și că ai fost atât de deschisă și de reală. Mulțumesc, mersi din suflet. Și mi-a plăcut foarte mult să te ascult. Chiar mi-a plăcut să pur și simplu să stau să te ascult, pentru că și eu eram curioasă. Sincer, acum chiar eram curioasă la întrebările astea și mi s-a părut că, Mhm. sincer, chiar foarte bine. Mă bucur mult. Mai povestim când dorești și în Da, da, particular. da. Mulțumesc de invitație. Nu, îți mulțumesc foarte mult. Să ai o zi faină și, again, mersi mult că ai participat și mulțumesc pentru toate răspunsurile atâta de reale. Mulțumesc din suflet și eu. Mi-a picat bine. Bine. Să rememorez niște lucruri și să mă gândesc actually la niște lucruri la care poate nu m-am mai gândit de mult. Da, da, da. Bine, îți mulțumesc mult. Mulțumesc și eu.